Că am auzit că fratele Lambert a făcut un accident. Da! Uite că te trimite niște bani ca să-i ajutăm frați. Și cu banii care a avut frate și banii aia care a trimit alte frate, a ajunge să cumpere o mașină cu 7 locuri. Dar eu nu știam nimic. Eram acolo la serviciu, m-a chemat frate. Frate, eu sunt acasă. Vine, repede. Și când am ajuns acasă, în curt, era o mașină albastru, Ford, cu 7 locuri. Și frate a spus, asta e mașina ta? Domnul a trimit pentru tine. E culoare părea melancolică. Am și câteva Nu e bani. sfântă. Tu te roagi la Domnul să mai completezi câteva bani ca să fac actele. Eu am plecat. Roșu pare drăcesc mai Și a început să plâng eu. roșu. Atunci am înțeles că avem un Dumnezeu minunat, Albastru. care lucrează minunat. Dumneavoastră roșu, eu albastru. Am cerut mașina, cu rugăciuni, cu familie. A venit Satana, a vrut să strigă promisiunea. Am făcut accident ca să moară ei, dar Dumnezeu m-a pazit și după am primit mașina pentru lucrarea lui Domnul Iisus Hristos. Vedeți că Dumnezeu lucrează. Să căutăm Dumnezeu. Oriunde suntem. Legea Dumnezeu e un Dumnezeu minunat. Te rogi Care și poate să primești ceva. poate să lucreze și pentru tine. Poate suntem bolnavi, Dumneavoastră ce ați poate primit? avem niște probleme acasă, dar îi îndeamnă, frate, în continuare să căutăm prezența Domnului Iisus Hristos. În orice problemă, Dumnezeu este un Dumnezeu minunat. Dumnezeu va lucra. Dumnezeu este la lucru. Chiar și în seara aceasta, Dumnezeu poate să facă ceva pentru tine. Numai că se deschide inima. Să nu mai puni îndoială acolo. Deschide inima. Dumnezeu va lucra și pentru tine. Așa maturie care am avut, sensul viața ta pentru mine, viața mea pentru mine, vreau zi de zi să locuiesc în casa Domnului. Să locuiesc în casa Domnului, adică să locuiesc în prezența Domnului Iisus Hristos. Da. Așa, Domnul nostru Iisus Hristos să fie laudat. Amin. Să binecuvânteze pe fratele meu alb, iar să mă cam să scrie și din Ghana. Așa este simpatic, uite, eu am o mașină albă, ți-aș da-o că ți-ar sta fain, dar rog